ameli daje că, na primjer, шинjeva nu știe de altele državu ševa še la alta država, la alta generație, la alta nație, unde ce să faci, ce fel de pravă are, ce fel de organizațiuri are, ca cu ei cu aia să cunoști și are cu aia capătă mai mult discusul. Capul, dar nu știe nici la cine să o prătălască, la cine să meargă de rândă aia, deși le zanimelești, pe mine mai mult discusul, capiți aici și mai mult ce să znalești de ceva și gândești, na primjer, și nu știi opțiuni că pustuiulești, a tu aia gândești. Am învățat, na primjer, pe ce fel de način să-mi fac ca țilurile amele, cum să viu de țilu și gândesc că să fiu în zilele ce vin. Cum să stvaralesc ceva și gândesc eu și de mine tare važno. Ca așa am învățat și aia nadalje mi koristili. Asta pe način îi koristili să viu de aia ce gândesc.